Salutare tuturor, mă numesc Laurentiu și bine v-am regăsit la episodul 2 din Rotopia. Astăzi vom face o lume, adică vom parcurge o lume de parcurs. Speranța că vom câștiga un prize sau mai multe. Depinde de ce lume avem parcurul. Acesta sunt eu. M-ați mai văzut în episodul trecut. Continui să filmez deoarece sunt plictisit. Uite cine a lăsat sandul ăsta dropat. Și n-a fost deștept să-și dea seama. Ia fii atent. Ia fii atent, mă. Uite de ce asta. O, pentru public, fii atent. Și a lăsat toate astea dropate. Așa cum ziceam, ne reîntoarcem la oile noastre. Să mai și eu ceva mai cool pe mine. Ceva așa, cred că ăsta. Așa, ia să vedem mai. Așa. Îmi faci un parcurs. Cel mai bun parcurs este, dacă nu știați, sau nu este al meu parcurs. Avem pe aici, în apropiere. Gata. Mi-am readus aminte. Am spus greșit. Wood, cred. Wow. Scuzați pentru că este gălăgie, mă voi muta în altă cameră. Sper să nu se fi întâmplat ceva. În fine, continuăm cu ce trebuia să facem. Bun. Dar nu. Așa, gata. Am găsit lumea de parcurs, uite ce loc. Dacă vreți, căutați aceasta. Voi da imediat lumea de parcurs din dată ce intru în ea. Pentru că nu sunt sigur dacă ajungem într-o lume. Oh, my fucking god. How to make throne house. Oh my god. Atât boss. Nu. E ok. Oh my god. Cum fac ăștia? Next. Am terminat, deja filmez de 4 minute și trebuie să filmez sub 15. Chiar acum. Lumea este Sea Jump, S-E-E-J-U-M-P. Ce atunci acolo soarele sunt.
Este lumea care a mai câștigat o wireless-ul la el. Oh, man. Deci, cum vă ziceam, e foarte populată. Sunt mulți care vin să câștige wireless-uri în lumea asta, Warlock-uri din acolo. Oh, my! Oh, uite că am dat din telefon. Nu! Îmi face un pic de lag, sunt țeapă. Și mă enervează chestia asta, deci aici nu pot să trec. Pentru că sunt țeapă. Dar în rest aș trece. Puțină pauză. Și cum vă ziceam, asta e o lume ceva populată. Uite-mă că am trecut. Vă continua să merg Growtopia. Deci, cam asta a fost prezentarea. Am vrut doar să vă prezint această lume Sea-Jump mare. Deci, goodbye YouTube și toți cei care se uită acum, vă salut și dați-mi cât mai multe like-uri. Zic doar să-mi dați niște like-uri cel prea mult. Ok.